Sesiunea de admitere din iulie la facultățile Universității de Vest din Timișoara se apropie de final. Procesul de admitere s-a desfășurat exclusiv online, elevii având posibilitatea de a-și încărca actele pe platforma www.admitere.uvt.ro. Candidații admiși pe un loc bugetat trebuie să depună diploma de bacalaureat în original în perioada de confirmare a locului. De asemenea, toți elevii înmatriculați la UVT în urma procesului de admitere din acest an vor trebui să prezinte în original sau în copie legalizată la punctele de preluare a documentelor organizate de UVT toate documentele încărcate pe platforma de admitere în vederea certificărilor conform cu originalul. Pentru a veni în ajutorul elevilor, au fost create centre de admitere pentru certificarea actelor în județele Arad, Bihor, Caraș-Severin, Hunedoara, Gorj, Mehedinți, dar și în Timiș. Următoarea sesiune de admitere la ciclurile de licență și mastera de la UVT se va desfășura în perioada 6-19 septembrie 2021.